3 iconuri rapide care simbolizează iarna. 1. Fulg. Tragi o linie, faci un pătrat, îl tai repede pe pătratul ăla în două, aliniezi ce a rămas din pătratul ăla cu linia, după aia te duci la Object, repede la Repeat, după ce ai făcut asta ți se generează automat, tragi de bula asta în centru și după aia mici de săgețelele astea sus și jos și bam, gata, fugi. Cadou. Iei shape tool-ul, faci un dreptunghi, apoi mai faci unul, apoi le combini pe astea așa între ele, apoi din nou shape tool-ul, mai tragi un dreptunghi, le centrezi pe toate, după aia te duci repede, iei shape tool-ul, faci un cerc, îl tai la jumătate, îl duplici și gata cadoul. Om de zăpadă. Iei un cerc, apoi faci un dreptunghi, mai faci încă două mai mici, după aia te duci, mai faci un cerc, îl tai și pe ăsta pe aici, te duci frumos din nou, tragi două cercuri mai micuțe, apoi copiezi încă un cerc, mai faci un triunghi, îl ascuți, uite așa, și apoi le centrezi, le aliniezi și gata, omul de zăpadă.